dragi prieteni, sunt și bine v-am regăsit la un nou episod spectaculos. Și astăzi o să ne jucăm Temberon al... nu știu, o să încep doar videoclip cu atât. Și să sper să termin acest episod. Fanilor, nu uitați să vă puneți pe canalul meu și să-mi dați like dacă vă place acest episod. Okay, let's go.左下角测试很准的哦。 O descarc. De ce? O descarc acest video care vă place ucidere să vă abonați pe canalul meu. Au și să-mi acest video și să vă abonați cu drag pe canalul Elisei Dobre, familie Elisei Dobre. Dar ei n-apare, doar eu cu adâncă n-apare. Doar dacă și să-mi dați like dacă vă place acest episod. Nu uitați să vă abonați pe canalul meu și să vă înscrieți dacă vă place acest episod. Și să-mi dați like. Vă sugerez să-mi dați like dacă vă place acest episod și să vă abonați pe canalul meu, lui Elisei. Și să-mi dați like dacă vă place acest episod. Să vedem dacă am descărcat-o. Și descărcat-o. Ea merge. Să vedem dacă merge. Este mai decât să țin. Nu mă ce are mâna mea. Oasele. Nu le-am rupte și nu uitați să vă abonați pe canalul meu și dacă vă place acest episod, nu uitați să vă abonați pe canalul meu și
Este 24 august. Și o să închid acest episod. Și nu uitați să-mi dați like dacă vă place, da sau nu. Eu vă sugerez să dați like, place acest video clip și nu uitați reclame. Clean your Android. One booster. Și v-am arătat cum se vede acest episod. Este 17:47 și o să închid acest episod. Nu uitați să vă abonați pe canalul meu și pe canalul familiei. Nu uitați să-mi dați like dacă vă place acest episod și să vă abonați pe canalul meu și o să închid acest episod. Mare like. Și o să închid acest episod.